De ce promovezi Elveția și nu promovezi România? Fraților, salutare în primul rând, vă salut de aici din Zurich, ca și voi. Și astăzi vreau să fac un videoclip și să vorbim, bineînțeles, de ce nu promovezi România și de ce promovezi atât de mult Elveția. În primul rând, trebuie să știți că o să vă zic o poveste. Asta se numește o poveste. Trebuie să știți că eu sunt plecat de 15 ani din România, mai mult, chiar 15, 16, 17 ani. Și acum vreau să spun pur și simplu ce mi-a dat România. În primul rând, nu mi-a dat nici măcar o cană de apă. Pur și simplu m-a abandonat ca cum o mamă abandonează copiii. Pur și simplu uită de ei. Așa a făcut și România cu mine. Pur și simplu m-a abandonat, fraților. Deci România nu mi-a dat șansa nici măcar să fac o școală acolo, pentru că așa este sistemul România. Dacă nu ai bani, ești un nimeni. Poți să fii un boschetar. Eu dacă stăteam în România, eram la Gara de Nord și cerșam, ori eram Aurolac, suflam în pungi și așa mai departe. Dacă nu ești băgat în România într-o caracatiță de aia de-a lor, pur și simplu ești un nimeni. Nu ai nicio valoare. Și de aia zic că România pentru mine la ora actuală nu mai are nicio valoare. N-aș da nici 2 lei dacă mi dai să dau pe țara aia, nu aș da pe România nici 2 lei. Bineînțeles, mai merg în România în vacanță, merg la cineva drag, doar de aia mă mai ține legat de România. Cineva drag de acolo, în rest, absolut nimic nu mă mai leagă de România. Pentru că țara aia pur și simplu te abandonează. De-aia avem o grămadă de oameni fără școală în lume care fură, tâlhăresc și așa mai departe. Pentru că statul este singura cheie și singura problemă. Nu le-a dat o șansă la oamenii aia să-i înveți, să-i educe gratis. Nu contează din ce societate vin, din ce familie vin. Statul trebuie să te ajute, să te educe, să te facă când înveți o școală, ca după ce termini o școală, să te ducă pe un drum, chiar dacă tu vii dintr-o societate urâtă și nu ai părinții care să te învețe. Deci statul trebuie să te ajute. Acum să vorbim ce mi-a dat mie Elveția. Mi-a dat o grămadă de șanse. 1 la mână, 2 la mână, nu stăpânesc aproape 100% limba germană și totuși de la 1 decembrie voi lucra la cea mai mare companie de aici din Elveția și bineînțeles voi lucra la statul elvețian. Deci nu o să mai lucrez la privați, nu o să mai lucrez prin temporer birou, o să lucrez direct la statul elvețian și de aia zic că uitați și voi ce șansă poate să-ți dea o țară străină, fraților, cum este Elveția, la un străin, frate, pur și simplu un străin. Pentru ei poți să zici că ești un nimeni, nu ai nicio valoare, dar uite că mi-a dat o grămadă de șanse. Am rămas și fără job aici și tot nu m-a abandonat. M-a dus, mi-a dat șuturi în cur, du-te, învață, du-te, fă, du-te, drege. Pentru că așa o să ai un viitor în viață. Și uite așa că acum m-am trezit la realitate și chiar viitorul mi-a venit. Deci pot să zic că sunt realizat, aici nu mai am niciun stres cu căutarea locului de muncă, cu etc., cu jobul, cu așa mai departe. De aia am zis, fraților, România pur și simplu te abandonează, te lasă să mori de foame, o grămadă, doar știți destul de clar ce este în București, o grămadă de copii drogați și așa mai departe, pe care statul român nu face absolut nimica pentru ei, doar să-i chinuie și să-i lase acolo să moară, bineînțeles. Și ne mai mirăm ce fac oamenii prin străinătate. Bineînțeles, dacă n-au o cultură, n-au o școală, n-au făcut nimic, omul pur și simplu a plecat să se descurce în viață, frate, să ducă o bucată de pâine acasă la familie.